Fototerapia pentru tratarea psoriazisului. Ce este și cum ne ajută? Fototerapia este un tratament medical care folosește lumină cu ultraviolet pentru tratarea anumitor boli ale pielii, cum ar fi și psoriazisul. Aici o mică paranteză. Psoriazisul nu este o boală a pielii, chiar dacă afecțiunea este vizibilă pe piele. Există două tipuri de fototerapie. Este terapia cu UVB, care este o bandă îngustă care o pune la un anumit loc unde aveți psoriazis, spre exemplu. Și terapia cu PUVA. Lumina UV într-adevăr reduce activitatea sistemului imunitar la suprafața pielii. Încetinește creșterea excesivă a celulelor, ceea ce noi avem în psoriazis. Are efect antiinflamator și poate reduce mâncărimea și roșeața. Acest tratament poate fi combinat cu tratamentele topice. În general, este foarte bine tolerat de pacienți, dar trebuie făcut sub supravegherea medicală. Spre exemplu, eu când am fost în spital am început de la 5 secunde tratamentul cu ultraviolet și la 15 secunde în cabina cu UV eu deja m-am ars foarte tare în zona faței. Fototerapia se practică de mult în medicina tradițională și dacă medicul vă prescris, ascultați-l, încercați, începeți cu un timp foarte scurt. Atenție, nu este același lucru ca și solarul. Sper că informația care v-am transmis-o a fost utilă. Nu uitați să-mi lăsați un follow și ne vedem în următorul videoclip.